Trek T80 Plus, așa se numește acest cadru, este un cadru de la o bicicletă din 2010, care culmea, este electrică, sau ar fi fost electrică dacă aș fi cumpărat-o gata montată. Roze 28 de inci, echipată Shimano cu frâne de la Tecro și un motor pe spate de 250 de W. Ce coincidență! Acum o să aibă și pe spate și pe față puțin mai mult de 250 de W. Eu am cumpărat cadrul ăsta acum vreo 3 luni, dacă mi-aduc bine aminte, de la un băiat din Timișoara, de pe Facebook Marketplace. V-am întrebat și pe voi pe grup ce să aleg, am avut vreo 4 cadre din care să aleg și ați zis că Trek-ul e cel care merită cumpărat. Am dat 400 de lei pe el. Când l-am luat, eu era într-o condiție destul de bună. Nu a fost niciodată montat nimic pe el. Eu acum i-am pus acest cric și blocul de pinioane și cuvetele. Dar cadrul a venit absolut gol, fără nici măcar urechea de la schimbător, nimic. Și avea foarte puține zgârieturi. Acum, în momentul de față, după ce a stat pe la Cluj, la e-trotinetă, vreo 2 luni pentru a construi o cutie, pot să zic că arată ca și cum s-a mers pe el câteva sute de kilometri. Îmi pare foarte rău de el. Are niște zgârieturi destul de urâte. Culoarea e foarte frumoasă, este un gri perlat, un cadru plăcut vizual. Acum, zgârieturile astea, sincer, nu știu cum o să le rezolv. O să mă gândesc până la sfârșitul proiectului. Acum, odată cu cadrul de la Cluj, a ajuns și cutia pe care e-trotineta s-a oferit să o facă acum 2 luni, motiv pentru care am întârziat acest proiect. Știți și voi de când am început să caut piese și aveți pe grupul de Facebook toate update-urile din iulie, cred? Am amânat acest proiect așteptând această cutie care de la distanță arată bine, dar de aproape nu pare să fie terminată. În interior avem un suport pentru baterie, avem 2 găuri în plus aici, 2 găuri în plus aici, o gaură foarte mică aici, o gaură foarte mică aici, mai este o gaură foarte mică în colț aici, se vede lumina trecând prin ea, uite. Iar când adaug capacul, care, apropo, nu prea e drept, mă rog, adaug capacul, am aliniat majoritatea găurilor și începem cu primele 2. Deși găurile sunt ok, capacul e prea mic pe partea asta pentru cutie. Mai departe, găuri ok. Aici avem o gaură care e de fapt, ia uite unde e. Plus de asta, aici capacul e prea în margine. Aici e prea jos, aici e prea ieșit, aici e prea ieșit. Problema cu capacul pare să fie unghiul greșit cu care a fost decupat. Văd că e cu totul altceva față de cutie. Parcă n-a fost făcut pentru cutia asta. Iar dacă încerc să o montez pe cadru, mi-e și frică să nu zgârii cadru. Cutia asta e de metal, e de oțel, cadru e de aluminiu și cutia e de 2 ori mai grea decât cadru, cu tot cu foile. Cam atât a intrat. Acum se poate observa clar că unghiul este strâmb. Cutia asta pur și simplu a fost făcută pentru altă bicicletă, nu pentru cadrul meu. E strâmb din toate colțurile posibile. De asta mi s-a și zgâriat cadrul atâta, tot încercând să bage cutia asta într-un cadru nepotrivit. Deci am dereglat 2 găuri, am deastupat vreo 4, plus încă vreo 3 mici și de schimbat unghiurile, că sunt mai multe. Ok, pentru sănătatea mea mentală o să ignor ce tocmai s-a întâmplat și o să mă apuc să construiesc acum o cutie exact cum am făcut-o la început, din carton, pe dimensiunea perfectă și îndoită la capăt aici, tocmai pentru a nu se întâmpla această zgârietură. Nu se mai ia zgârieturile astea, poate cu un polish ceva. Din păcate nu am scule profesionale de făcut cutii, de măsurat, bla bla bla, așa că o să fac cu chestiile astea de la grădiniță, cu un creion și o hârtie. Mai prost decât ce am primit, n-are cum să ias. Am luat și o ruletă, ca să nu ziceți că n-am cu ce. Avem de aici până aici, o să dăm puțin loc aici, sudurii, 49 de centimetri.
Mai departe trebuie să aflăm unghiul de aici. Pentru asta, după cum am spus, nu am scule, mă folosesc de chestiile astea două. Drept aici înseamnă că avem un unghi de 80 de grade. Acum pe latura asta nu pot să fac cutia până jos, pentru că aici o să vină eventual un schimbător de viteze, sau chiar dacă nu vine, nu pot să pun atâta lățime aici, pentru că sunt foile pentru lanț, așa că o să îi dau puțin spațiu acolo, o să merg până la șurub aici, până la filet unde o să fie prins, și aici lăsăm puțin spațiu pentru sudură, deci o să fie 36,8, lăsăm așa. Ok, o să fac același procedeu și aici și aici și de aici până aici și o să vă arăt când termin, că o să dureze ceva. Ok, asta este cutia pe care trebuie să o facem. Avem aici un unghi de 80 de grade care merge până aici, după care urmează un unghi de 30 de grade așa, după care urmează un unghi de 72 de grade în sus, un unghi de 133 de grade așa și un unghi de 100 de grade aici. Deci cutia este asta așa. Aici este o decupătură. O să mă folosesc de o foaie de aluminiu de 0,5 mm pentru că nu am scule să tai ceva mai gros de atât. Ok, primul capac e gata. E perfect. A ieșit fix pe fix, la milimetru a ieșit. Ok, avem aici toate piesele necesare pentru a construi cutia și am tăiat aici niște colțare pentru muchie, pe care acum o să lucrez să le decupez la unghi ca să poată fi îmbinate frumos. Și asta o să dureze, revin la sfârșit. Cam așa va arăta cutia la final, cel puțin pe exterior. Avem aici cele două capace, muchile colțarelor sunt gata decupate, cam așa o să fie. Am lucrat toate astea cu o foarfecă, ca să știți. Pentru lipire o să folosesc ce mi-a rămas din mamutul ăsta, mai puțin, dar tai tubul și văd ce mi-a rămas și după aia continuăm cu niște întărituri și vedem ce mai facem. Dacă avem noroc, avem destul mamut. Am pus pe toată suprafața. Îl pun aici. Pun bateria asta pe ea, că este destul de grea ca să o țină presat până se usucă. Și continui așa cu toate laturile, la ambele capace. Așa arată capacele odată uscate. La dimensiune sunt ambele identice. Așa. Iar acum, pe cel care o să fie capacul din dreapta, adică ăsta, pot să mă apuc să lipesc aceste bucăți pretăiate. Cam așa. Aici, ca să meargă mai repede treaba, să se usuce mai repede, o să folosesc un epoxi din ăsta pentru metal. Ok, ăsta nu e expirat. Lăsăm să se întărească. După ce s-a uscat, cutia arată așa, capacul ăsta vine așa. Am tăiat aceste bucăți de aluminiu de 2 mm pentru a întări pe interior. O să vină așa pe margine, la fiecare șurub pe care îl adaug o să vină ăsta și avem aici șuruburi, piulițe, șaibe. Iar pe interior, așa de jur împrejur, o să vină aceste bucăți lungi de aluminiu de 2 mm. Le-am îndoit pe toate așa și acum o să vină unul într-un capăt al cutiei și unul în celălalt capăt. Ăsta jos, ăsta sus
Așa. Avem aici unul jos și mai pun unul sus aici. Așa. Le lipesc și după aia dau găuri și le pun în șuruburi. Pentru filete o să folosesc trusa asta de tarot de la Constantin, căruia îi mulțumesc enorm, atât pentru asta cât și pentru celelalte scule. Pe asta mi-a adus-o exact acum când am cea mai mare nevoie de ea. O să fac niște filete M4. Hai că m-a luat puțin valul cu găurile astea și am dat câte 50 pe fiecare parte. Deci avem 50 pe partea asta și 50 pe capac. Dar n-are nimic, arată foarte mișto. Acum, pentru baterie, care o să vină așa, am făcut un rack, un suport. O să vină aici așa, pe suport, pe care o să-l prind. Cam așa o să stea bateria. Ok, l-am fixat de formă, aici o să vină bateria și acum pe aluminiu, unde sunt și câteva șuruburi, o să pun niște cauciuc din asta așa, vreo 3 benzi, ca să stea bateria comod acolo. Cam așa, acum e moale peste tot. Și pentru suportul din spate am făcut această chestie care o să țină bateria fixă pe poziție aici. Cam așa. Acum nu se poate da în spate. Nici în jos, nici în... Punem bateria aici. Așa, iar pentru controlere am doi suporți pe care o să-i pun aici. O să-i fixez în șurubul aici. Unul așa, unul așa. Asta este tot. Acum avem suport pentru baterie aici, suport pentru controlere aici. Nu o să termin cutia în episodul ăsta, că mai am de... Cu un epoxy bicomponent solid mai dau pe aici și finisez frumos, după care o vopsesc. Vreau să fie foarte smooth tot. Acum doar o punem pe cadru ca să vă faceți o idee cum arată. Cutia trebuie să intre frumos, fără să zgârie cadrul pe aici, așa. Așa. Peste tot este perfect. Până și aici, unde am decupat special, este perfect. În mare parte cam asta este cutia. O să trebuiască să ne oprim aici, pentru că finisatul și vopsitul o să dureze câteva zile. O să mă ocup de el până în partea a patra și după aia suntem gata să echipăm bicicleta. A ieșit o cutie de aluminiu modulară de 2 kg, cu 2 kg mai ușoară decât cealaltă câștigată la Pufulescu surpriză, și avem în capac aici 25 de găuri pentru 25 de șuruburi, în caz că se găsește vreun curios pe stradă să îmi deschidă capacul să vadă ce e în ea. O să se apuce nimeni să deschidă 25 de șuruburi pe toate părțile. Nu uitați să nu trimiteți niciodată un cadru nimănui dacă țineți la vopseaua lui. Și despre cutie, bineînțeles că există sute de variante de a construi o cutie, depinde de aparatele pe care avem. Dacă aveam un singur aparat în plus, de exemplu, puteam să o fac dintr-o singură folie și o îndoiam. Există sute de variante, eu am făcut-o pe prima, nu mai am timp să stau să... Vreau să văd bicicleta asta că merge. Upgrade-ul la el o să mai fac pe viitor. Dar ne vedem în partea a patra și vedem ce mai facem.